Bună ziua, dragii noștri! Salutare! Bine v-am găsit din house-ul din Aman, într-un nou vlog, o nouă zi, în care mergem să explorăm o piață locală, piața locală de fructe și vegetable, legume, da, de aici, din Aman, cea mai mare. Și în drum spre piață. Și în drum spre piață ne mergem pe străduțe din astea, așa, ne aventurăm, pline de oameni. Marcel are este GPS-ul nostru. Ia uitați tricoul faine. Aici trebuie puș. Ceasuri puteți să vă luați aici pe stânga. Bluze. Aglomerat, haos, pe aici, pe stânga, zice Marcel Colon. Și e roșu, dar nu se știe dacă e roșu. Ce trece ăsta? După ce trece ăsta, putem să trecem și noi. Hai, nu, sucra. Dacă tot ne-a întrebat, o prins și roșu. O prins roșu până a întrebat dacă vrem taxi. Și continuăm. Am luat aici pe altă străduță. Aici are un din ăsta de aur, observ. A, și aici, ia uitați. Aici peste tot găsiți. Ia uitați ce cățel frumos aici. În mașinuță. Ciao ciao, cred că e ăsta. Ăla e husky. Husky aici, în căldură. Săracul. Nu mai avem mult. Foarte animat. Da, vedeți? Zona asta plină de magazine, restaurante. Da, la tot pasul. La tot altul. Carabe. Plin de mașini. Mașini aglomerat. Da. Sucuri din alea, fresh-uri, puteți să vă luați sau... Ne luăm și noi un gasat din ăla. Da, o să ne luăm. Să vedem cum este aici. Gustăm. Am gustat în Egipt, vedem pe aici, în Iordania. Aici pe unde trebuie, draga mea? Haideți. Marcel, aici dacă treci, treci. Ia uitați ce se întinde aici. Ce doriți? Tot drept? Da. Nu mai este loc pe acolo? Păi aici începe piața. Ia uitați că se văd fructele, da, afară. Haide. Aici e foarte animat. E așa mai pe... Ia uitați, au curmale. Mai așa mai pe seară. Vedeți cu cât? Da. Au frumos ambalate. Avocado puteți să vă luați de rodie tăiată frumos. Ia uitați pizza din asta de lor, faină, este ce faină arată. Și acum intrăm, ia uitați din astea, știți ce sunt astea verzi? Migdale verzi, da, încă necoapte. Aici pe stânga avem pamel, ce e asta, pamelo, cred că nu? Căpșuni frumos, morcovi, tot ce doriți găsiți aici. Da, dovlecei. Aici putem... Înțelegem prețurile. Da, deci prețurile sunt doar pentru localnici aici, să știți. Nu scrie și pe... Scrie pe literele lor. Au porumb frumos. Măsline, da. Portocale proaspete. Au în stânga. În stânga, solo. Și vibe-ul ăsta, vibe-ul local de aici. Și carne pe aici. Da. Carne, fructe. Ia uitați, hai pe aici. Ne aventurăm în adâncul pieței. Ce zici, Marcel? Da, trebuie și noi să țipăm. Roșii să ne luăm. Ia uitați câtă lume își cumpără de aici.
Aici ce preferi? Hai înainte. O luăm înainte. Plin de oameni. Nu știu nici eu ce este. Ia uitați câte feluri de măsline. Baclava, aici pe stânga avem. Mere. Tot felul. Aici face domnul ceva mâncare. Aici e muzică, da. Frumos vibe din asta. Din toate direcțiile o piesă. Frumos. Ia uitați. Perie de păr. Da, nu mai sunt. Ia uitați, în dreapta pește avem. Ia așteaptă, Marcel, să arăt. Eu înțeleg că fugim, așa că așa trebuie aici, că toți merg tare. Ia uitați ce faină pițucă în asta cu ochi. Clătite americane, sare de la Marea Moartă, cred că. Și acum este ambuteiaj. Continuăm, tot felul de muzică, de frumos, frumos, vibe local, așa, cum ne place nouă, așa-i Marcel. Încercăm niște din alea. Da, niște almonds, migdale, nu? Migdale aici că se cheamă. Da, aici nu mai sunt. Dar ce-mi dau pe ei, care? Păi pe aici, pe unde? Da, când găsim migdalele, revenim, că aici ați văzut. Deci dați un like până atunci, pentru vibe-ul ăsta local. Ia-o în stânga, da. Ha? Pe aici e gata? Am luat-o pe altă stradă. Deci nu încheiem aici. Da, cred că au în față, hai să mergem. Ia uitați, au pantofi aici, la dreapta. Pantofi. Haos total. Haos total, așa. Parfumele, semințe. Puteți să vă luați. Pantaloni. Și uitați cât e aici acum. Cum se continuă, artificii, petarde. Ce doriți? Ia uitați, aici are muzică tare, așa. O luăm pe aici, în stânga. O să iau și eu niște curmale, da, chiar dacă sunt mai uscate, sunt foarte bune. Deci aici e... Da, de aici puteți vă luați orez. Grâu, aici are este un din ăsta cu falafel, face sandwich-uri. Hai, aici ai grijă că vine o mașină. Haide. Trec și mașini, și motorete, și oameni. Frumos. Și n-am mai găsit almonds din alea. Păi da, cum acolo erau, mai acolo. Dar și cum mai ajungem acolo? Pe aici, așa, aici cafea foarte faină. Vedeți cum iasă. Tot felul aici. Și în față, Amanu, pe dealuri. Copilul împinge căruțul aici. Migdale, că nu ne mai găsim, nu știu pe unde am mers iarăși. Continuăm acum mersul pe aici, prin piață, după migdale. Nu le-am mai găsit. Ia uitați. Măsline, ardeiuți. Iau în stânga aici, ha? Sau în dreapta?
Dacă vedeți migdale pe aici. Și aici? Zicem stânga. Nu, dreapta, tot pe aici. Da. Uitați aici, pește frumos. Dacă mai ies migdale, să vedem, vedeți cât pește ies, da. Pește viu. Viu, adică așa, pe moarte e peștele. Ia uitați, curmale. Ia Hamzia! Da, numai pește. Și aici numai curmale. Deci ar trebui să ne întoarcem să luăm alea care le-am văzut. Uitați-vă la noi ce rătăciți suntem. Rătăciți în piață, da. Eu nu sunt rătăcit, eu crezut că mai sunt. Tu ești rătăcită? Dar eu credeam că asta e intrarea pe unde am venit. Sunt mai multe intrări, nu îi crezi tu bine. Tu ești copil mic. Ia uitați ce frumos pește. Caracatiță, usturoi, ceapă. Mergi tot drept, pe stânga. În câte am citit, astea se mâncă cu sare. Vezi aici, uite, în punga asta. Aici. Ha? Vedeți asta? Mâncă una, mâncă, să spun. Interesant. Stil fasole are gust. Cât are? Să luăm? Eu nu vreau. Are doar să gust. Ce asta? Nici nu, asta e fasole. Hai gustă, da, seamănă. Am luat niște din astea așa. Almonzi din astea. Am zis că iau foarte mulți dintre ei, dar sincer au gust. E fasole, fasole verde, da, așa are gust. Interesant. Da, ele încă nu sunt coapte și haide că nu mai mergem pe aici, că iară intrăm într-un alt haos, după câte vedeți. Foarte aglomerat, foarte mulți oameni și este o zi de luni, cred că. Ne luăm și un porumb, ca să fie treaba treabă, așa de pe stradă, frumos. Aici e Marcel. Okay. O să mai așteptăm. Ha? Da, nu știu. Da, pare dăm. Swan. Swan. Ia uitați ce frumos face. La concert. Da, așa de pe stradă, de vibe-ul ăsta așa, din Aman. De pe vibe. De pe vibe ne luăm porumbul. Da, un mic souk. Vedeți cum se face, unde e intrarea asta așa. Frumos. Așteptăm să-l gustăm, am zis cu de toate, cu cheese, cu... O luați bănuții. Ținem asta, aici, ca să pregătim bănuții înapoi în da. Fel. Ori mai rămas doi, nu știu dacă nu o lua mai mult. Da, asta este acum. Mai una mai hoț, una mai cinstit. Da. Așa oamenii, gusta. Toți oamenii, așa. Unul e mai hoț, unul e mai cinstit. Și uitați-l pe Marcel că gustă. Cum îi? Porumb la conservă. Porumb la conservă cu gust. E un pic iute, așa. Gustă-ți tu, Zahel. Gust și eu. Nimic deosebit. Doar gustul, așa, puțin diferit. Nu? Nu. Iute. Can. Interesant. Destul de iute.
Frumos? Da. Încă e vlogul ăsta de aici, din haosul ăsta. Așa frumos, aici e o moschee mare. Stați că vlogul nu s-a terminat, ne mai luăm și un gasap, un suc de trestie de zahăr. Ia uitați, face domnul. Da, v-am zis că vrem să încercăm aici gasapul, că da, n-am încercat în Iordania. N-am încercat în Iordania, da, și ăsta e vibe-ul de aici, așa aglomerat. Vedeți că mai am aici niște măruntai, să vedem dacă ne ajung ăștia. Da, exact. Nu știu cât costă, că n-am întrebat. Da, asta e greșit. Înainte greșit. Să întrebați cât costă, greșeală noi mare. Am o greșit, Marcela. Acum poate să-mi zică că e 20 de dolari. Da, 100 de dolari. Vedem ce va fi. De ce râzi? O zis half dinner. O zis nothing. O zis half dinner. Ați auzit ce-o înțeles? Copilul, că e gratis. A luat half dinar. De ce toată lumea mă pune să le torn asta, că eu nu știu cum, da, care-s exact monedele și mă pune să torn cu totul mâna, în loc să-și aleagă singur. Cum e? Destul de dulce, bun. Da, seamănă mult cu ăla. Din Egipt? Da. Dar te lua WC-ul cu tine. WC-ul trebuie să-l am, trebuie să fiu aproape de apartamentul unde stă Gustă și tu. Marcel, să nu mai crezi că e gratis, că nu ești în Pakistan. Eu am înțeles nothing. Nu, half, o zis. De jumate de dinar vă luați un gasap. Da, are, ăsta e frumos ambalat, așa cu... Dar ce, că în Egipt ne dădea așa o halbă mare. O halbă, da, în sticlă, din ăla de sticlă. Da, cum e? Da, nu știu, parcă n-are același gust. Da, nu știu, nu mai țin minte nici gustul din Egipt, că a trecut mult timp. E bun, da, vă recomandăm. Pentru jumătate de dinar merită o caserolă din asta mică. Acum o luăm de aici din drum, că nu mai am răbdare aici. Îi nebunesc în house-ul ăsta. Ajutor! Oricum trebuie să o luăm încet, încet către cazare, că da. Începe să ne întoarcă, da, la stomac. Trebuie să părăsesc țările astea arabe cât de curând. Dar nu știu, aici vă uitați, mă, aici vă place în asta, în house-ul ăsta, așa-i? Că dacă mă duc în Brazilia și stau cu curul gol pe plajă, nu se uită nimeni. Dar aici când vedeți doamnele arăboaice și domni așa, și clanxone, și mașini multe, imediat vă uitați, dragilor. Cum? E diferit, nu? E diferit. Cum vă place mai mult, așa? Sau pe mine în curul gol în Brazilia? Aici cu gasapul, cu gasapul în mână și cu WC-ul în aia la altă mână. Ai, vedeți ce se lungește vlogul ăsta? E fain. Are 4 ore imediat. Haideți că acum le încheiem, că nu mai pot. Mă duc la WC-ul probabil. Asta e trestie uscată, vedeți? E galbenă. Și aia e mai bună, ce are acolo. Am zis că trestia asta de zahăr e din Valea Iordanului de aici, da, unde este puțină apă, au și ei. Dar uitați-vă așa, ce vedeți așa, câți oameni numărați? 4 milioane de oameni, cu copii, cu cecuță, Marcel mic, aici vine cu cizmuliță, frumos. Na, ce să vă zic, aici chiar încheiem vlogul, dați un like, un subscribe, vă pupăm și rămâneți cu noi în următoarele aventuri din Jordan. Wow.